Numele meu este Mocanu Felicia, sunt mama unei fetițe care are acum 11 ani și jumătate și ca orice mămică m-am gândit ce se va întâmpla cu copilul meu, unde îl voi înscrie, la ce grădiniță, după ce eu voi reveni la serviciu. Am stat aproape 2 ani de zile în concediu de creștere a copilului, după care, evident, a trebuit să revin la locul meu de muncă și mi-am tot pus această întrebare: unde să o înscriu, să fie în siguranță, să nu stau cu niciun fel de grijă. Și deja aveam mai multe recomandări pentru Springfield și vreau să spun că n-am avut niciun moment, nicio ezitare să o înscriu acolo atât de micuță, pentru că avea doar 1 an și 11 luni, astfel încât eu să pot să revin la serviciu și să stau liniștită în orele de serviciu, că nu se întâmplă nimic. Și pot să vă spun că am luat cea mai bună decizie, pentru că în primul rând am găsit acolo un colectiv extraordinar de bun, extraordinar de primitor. Învățătoarele, doamnele care aveau grijă de copii, tot personalul foarte primitor și iubitor de copii. Și din prima zi în care fetița mea a fost lăsată acolo, ea s-a simțit într-un mediu sigur și foarte, foarte plăcut. Ca orice părinte mă gândeam că adaptarea va fi una foarte dificilă, dar nu a fost așa, pentru că tot personalul grădiniței s-a purtat extraordinar de frumos și nu am fost nevoiți ca după câteva ore să ne întoarcem, să o luăm de acolo dintr-un anume motiv. Dimpotrivă, este un mediu foarte plăcut, foarte cald, în care copiii învață extraordinar de multe lucruri și în care se simt la fel de bine ca acasă. Și m-am bucurat ca pe parcursul grădiniței și apoi al after school-ului și iată acum la cursurile de limbă engleză intensiv să avem cadre didactice foarte bine pregătite, care își dau interesul pentru copii și care vor tot ceea ce este mai bun pentru copii. Nu regret niciun moment că am luat această decizie. Pentru noi ca părinți a fost ca o mană cerească, pur și simplu, pentru că de fiecare dată puteam să plecăm la serviciu liniștiți și să revenim acasă atunci când trebuia să o luăm pe cea mică de la grădiniță și ulterior de la after school. Așa că recomand din toată inima Springfield, pentru că acolo lucrează profesioniști și sunt cadre didactice și oameni care iubesc într-adevăr copiii și care vor tot ceea ce este mai bun pentru ei.